Mi salută toată lumea, sunt Radu, Ionuț alături de Petru Rusu. Acum o să dăm niște clem battle-uri, că noi suntem cei mai tari. Hai, ce ai? Hai să vedem. Ai Balon. prințul? Am balonul. Am și prințul. Pune o iardu în spatele prințului. Am pus deja prințul. Bine. Pune un wizard. Pun un rog. Dar n-am de-aia de viteză. Vă arătăm un atac mai devreme. Vedeți ce tare a fost. Ai ceva de pus? Nu prea am de apărare, dau atac. Ne-au ei, luăm și noi. Am balonul. Am crezut că pui. Perfect. Na, piesă asta. Dă-i. Mi s-a plecat. Da? Da. Loc eu până... Încerc să pun pleca, dar nu merge. Dă-i. Am pus Am pe pus? Așa. Hai că merge. Hai că am aia de viteză. Bacă. Imediat. O, perfect. Da, perfect. Pentru nimic. Asta și vista. Te lasă. Ai dat? N-am. Am eu. Dar până nu... Am făcut. Până. Uite. Vreau să pun balonul. Prinde balonul acum. Așa de balonul meu. Ceau. Hai că am ăla de mică. Am și eu de băgat. Nu mai contează dacă ajunge ăla. Dă-i. Până acolo. Încă. Bate. Bate-mă. Yes! Super victorie! Godru. Oh my god! Dacă te rog tu, pe nu și 5 Vezi că ai făcut mai mult. Cu mine de 5. Te-ai bătut tu mai mult că... Petru, ia uite-mă la care am început meciul și am terminat. Stai, după ce facem meciul ăsta. Nu găsi mai filmează? Ce da? E filmă până la zi. Am un pleca. E ceva de... Am armata. Stai să mai pun aici. Se pune armata? Imediat să moară. Uite bun care e aici, ce este la... Am să-l pun la... Hai băie de cine? L-am pe L-ai tine. pus bine. Hai de pe ca încă o lovitură. Uite de asta. Că dacă e, uite, prințul, dacă e să dai, eu, dacă s-a dus în ăla la mine. Pe care pe Ne pus pe bun. Dar strângea așa de repede ca pe niște sau focul era să ne dă. Am și eu un foc. Nu e durat. Da, ok. Fogis și mă vin așa. Asta se mă. Mai am un foc. Nu am. A brunzat pe Nu prea. Am un peca. ai ceva de apărare? Nu, mi se încarcă. N-am dat. Hai? Nu. Nu că l-am dat aia. Uite, nu e din tam, asta nu e arătată. Acum e venit și la punct. Am văzut. Am dat. Nu, lasă. Nu până la apărare. Am prins. Să vrea să pui să prințul. Bine. Ai avut? Nu încă. Să eu l-am. Următorul e focul.
Am văzut. Dacă l-a spus să vină alea. Deci vă de apărare la... La până baga mea ta. Acum video să zic că mi s-a încărcat. S-a încărcat? Da. Dacă se duc alea, altceva de apărare. Dacă pun La până balon. La fel. ai o... Da. Îl pui? Imediat. Pune și de viteză. E? Pui armata? O am aici. Da, mai arsenalul. Cred că iau și 2 vii ăștia. Ăsta? Da, iau dacă nu. Cred că iau și 3.000, cred că iau totul dacă le lași 2 armate acolo. Bă, stai puțin. Stai puțin. Vreau să-mi schimb. Iau artec. Uite asta. Să pun numărul. Să schimb. Hai să facem și un battle. Vezi? Și dacă să pun armata și cu de 2 ori armata. Hai să vedem ce se întâmplă. Vrei? Vedem? Hai. Lasă-mă opresc terasă. Pun armata. Am milolul. Hai să pun armata. Pune și de 2 armate. Cred că ți-a tot. Dar n-am de la de viteză. Lasă. Am luat un turn. 4 mintea. Nu am avut. Ia uite. Stai, lasă-mă. Uite ce am pus. Deci astea bune. Dar eu le-am de unul. Și... Ia stai, ca să pun și ăla de viteză acum. Că nu l-aveam. Și dacă depinde alea legendare în Arena 7 să te duci, dar te duci în Arena 7, dar cam tot, uite asta de. Dar noi nu avem nici rost, e rușine. Da, Upgrade. La uzat, la miros. da, Trebuie să l-am ținut de niște. Da? Hai să vedem pe la mine, dacă cumpărăm pe Nu știu. la Am și o armată. Eu să mă și pune și pe armată. nu, stai că trebuie să mă apăr. Uite? Nu. Merge și așa. Nu. Ai armata? Hai să văd să te apări de... De ce? Am un foc. Eu spune ta. Nu pun eu. Am pus mâna ta. Trebuie să schimb partea. De lasă acum. Pune-l de viteză. Stai. Acum. De lasă, vedem dacă ți-a umplut. Un turn, sigur e. Nu mai ai avut. Era cu pe așa, dar fără că nu. Explodează bomba. Și așa nu. Da. Da, de una. Dacă era de la fiecare, chestiile acum nu așa. Da, nu dau la păstă. Nu era, dacă te trebuie să te uitai. Asta a fost episodul. Ne vedem data viitoare. Lăsați-vă un like. Cu voi a fost Radio Eduard și Petru.